Nemții vor să se implice activ în educarea tinerilor români. În ultimii ani, sute de companii nemțești s-au relocat în România, în special în zona Transilvaniei, dar acum se confruntă cu lipsa forței de muncă. Pe partea de producție e nevoie de oameni bine pregătiți, așa că angajatorii nemți au decis să facă parteneriate cu școlile și să financeze ei educarea viitorilor angajați. În clasele profesionale, care funcționează pe sistem dual, companiile asigură tinerilor burse pe durata anilor de școală, le oferă locuri de practică și, cel mai important, la absolvire, tinerii au asigurate locuri de muncă. Este deja un lucru știut că universitățile din Cluj sunt o adevărată pepinieră pentru angajatorii germani. Câteva companii puternice din domeniul IT chiar finanțează linii de studiu în limba germană. Dar nemții au nevoie și de muncitori calificați în fabricile lor, nu doar de persoane cu studii superioare. Este de la sine înțeles că firmele au nevoie de angajați bine pregătiți, pe care îi găsesc în Cluj-Napoca printre absolvenți de studii superioare, vorbitori de limbi străine și care dețin cunoștințe tehnice. Dragoș Anastasiu a deja vorbit despre problema lipsa de forță de muncă, poate problema cea mai importantă în momentul de față, care inhibă creșterea economică. De aceea susținem, alături de mediul economic german, relansarea învățământului dual ca o soluție concretă, poate nu imediat, dar pe termen mediu și lung. Sistemul de învățământ profesional, atât de popular în România în anii comunismului, a fost desființat după Revoluție. În ultimii ani a revenit timid în oferta de școlarizare, însă puțini sunt tinerii care își doresc să urmeze o meserie. Mai ales de când admiterea la facultate nu mai e o adevărată provocare, mirajul studiilor universitare este o alternativă chiar și pentru elevii care abia reușesc să treacă clasa. În școlile din județul Cluj a început însă să prindă teren învățământul dual, dar în ciuda promovării, în acest an doar 334 de elevi au ales să învețe o meserie și, în schimb, să primească două burse, una de la statul român, în valoare de 200 de lei, și una de la companiile care finanțează școlarizarea. Pe lângă cele două burse, elevii au unde să își facă practica și apoi au locul de muncă asigurat. În acest an, în școlile din județul Cluj au fost puse la dispoziția elevilor 480 de locuri în învățământul dual. Au fost ocupate doar 334 de locuri, iar cele mai căutate specializări au fost mecanică, turism și alimentație publică și construcții. Companiile germane au finanțat preponderent clasele de mecanică și de sudori. Pe piața forței de muncă există cerere mare de sudori, așa că un absolvent, abia ieșit de pe băncile școlii, angajat ca sudor, poate câștiga în mână peste 2000 de lei. Dar după câteva luni de experiență, salariul lunar poate ajunge chiar și la 5000 de lei.